Tu ce jocuri aștepți pe anul 2025? Scrie în secțiunea de comentarii ce jocuri interesante abia aștept să le joci în 2025. Abia aștept să vă citesc toate comentariile. No, bine v-am găsit în 2025 cu un nou top pe canal. Ei, sunt Florin și astăzi vă prezint multe jocuri care se vor lansa anul acesta în 2025. În special pentru PC. Sunt curios ce se întâmple, sunt curios câte jocuri interesante vor apărea în 2025. Sper că v-ați trezit din beție, sper că v-ați făcut toate nebuniile și acum vă relaxați cu un top 5 pe canal. Bine, vor fi mai multe jocuri, nu doar 5. Începem cu Dynasty Warriors Origins. Dacă îți plac jocurile japoneze și să măcelărești tot ce se poate măcelări, jocul ăsta e pentru tine. Nu de alta, dar am testat câteva jocuri Dynasty Warriors și pot zice că, într-adevăr, da, e drăguț. Dar nu m-a ținut foarte mult pe jocul ăla. E prea mult. Jocul acesta se lansează nu foarte departe, 17 ianuarie 2025. Trecem mai departe la un joc super interesant și anume Final Fantasy VII Rebirth. Jocul acesta s-a lansat anul trecut în februarie anului 2024, așa că ajunge și pe PC în 2025, nu mai devreme pe 23 ianuarie. Dacă vrei să știi despre ce este vorba în Final Fantasy VII Rebirth, este continuare directă al Final Fantasy Remake. Continuă exact povestea de unde a lăsat-o și tu practic vei continua aventura minunată din Final Fantasy. Nici dacă apare și pe PC, am aflat o știre că jocul de Final Fantasy nu o să mai fie o exclusivitate pentru PlayStation și o să ajungă și pe Xbox și pe PC. Nu știu ce înseamnă asta în termeni interesanți, dar să sperăm că vor ajunge mai rapid pe platformele astea. Mergem mai departe în lumea lunetiștilor și anume în Sniper Elite Resistance, unde pur și simplu ești un sniper care distruge naziști. Yeah, that's all. Povestea este interesantă, se cam deviază un pic de la formula Sniper Elite, dar pare interesant, foarte interesant. Cred că o să-i dau și o șansă, cred, nu știu, dar mi-a atras puțin atenția. Nu sunt fan Sniper Elite, clar, nu sunt. Adică am jucat puțin din toate jocurile și nu a reușit să mă țină captivat în lumea Sniper Elite. Dar o șansă poate o să-i dau și lui Resistance. Acesta se va lansa pe 30 ianuarie 2025. Trecem la cireașa de pe tort din luna ianuarie, și anume Marvel Spider-Man 2 ajunge pe PC. În sfârșit, noi putem juca și noi pe PC. E super interesant, continuă practic povestea din Spider-Man 1 și sunt curios cum va decurge. Știu că apare Venom, știu că apar mai multe personaje interesante, dar nu știu poveste. Slavă Domnului, m-a ferit Dumnezeu de toate spoilerele posibile din Spider-Man. Așa că experiența va fi mult mai interesantă pe 30 ianuarie, când Marvel Spider-Man 2 o să ajungă pe PC. Intrăm în luna februarie cu un joc super interesant, dar care probabil nu o să-i dau nicio șansă. Kingdoms Come Deliverance 2 pare pe 4 februarie. Nu știu dacă este o continuare, din câte am văzut e același personaj care este și în primul joc. Este un simulator medieval unde poți să te bați, să explorezi, să faci tot fel de chestii interesante, ceea ce m-a captivat, să fiu sincer, și îmi pare că o să fie super interesant. Poate o să-i dau o șansă, poate nu, dar Kingdoms Come Deliverance 2 o să apară pe 4 februarie 2025, of course. Trecem la o chestie mai de strategie, un joc mai interesant. L-am testat pe al 5-lea joc, ce-i drept, și vorbim de Sid Meier's Civilization 7. Practic, pornești o lume și o evoluezi pe decursul a multor ani. Da, este strategie, e interesant. Mi-a plăcut 5-ul, l-am jucat și asta pare mai interesant. Nu știu, chiar al 7-lea joc. Cred că o să-i dau o șansă jocul ăsta. M-a captivat. Și jocul de strategie, mai ales Sid Meier's Civilization, nu este ceva greu. Trecem la un joc care trebuia să lanseze anul trecut, și anume lui Spider-Man. Încă nu mi-a revenit din beție. Dacă vă zic ce s-a întâmplat, domn. O atmosferă incredibilă. Se văd absolut toate artificiile. Assassin's Creed Shadows se lansează pe 14 februarie. Dacă cumva iubită și vreți să petreceți o noapte minunată, mai bine vă jucați Assassin's Creed
Shadows. Am văzut ceva leak-uri again din gameplay-ul propriu-zis și pot zice că nu m-a captivat. Cu siguranță o să joc jocul ăsta. Eu sunt fanboy Assassin's Creed. Acum să sperăm că e bine, pentru că dacă nu va fi bine, va fi nasol din punct de vedere financiar pentru Ubisoft și nu cred că o să mai vedem noi Assassin's Creed-uri dacă ăsta nu performează bine. Ne ducem în era feudală pe 14 februarie, așa cum am mai spus, în Assassin's Creed Shadows. Trecem la un joc care a fost prezentat ok, după aceea a dat un day și tot felul de nebunii. Avowed e un joc Xbox exclusiv, din câte mi-aduc eu aminte, și se cam duce în prăpastie cu trailer și cu gameplay arătat. La început mi s-a părut de asta cu băți în joc, după aceea tot fel de... Adică jocul nu evoluează bine și să sperăm că pe 18 februarie jocul să arate foarte bine și de fapt totul ce a fost să fie uitat uitării și să ne jucăm cum trebuie. Avowed avea potențial, acum Dumnezeu cu mila dacă va fi cum trebuie. Remasterizarea al 4-lea, al 5-lea și al 6-lea joc Tomb Raider va apărea pe tot 14 februarie. Dacă ai jucat primele 3 jocuri remasterizate, acum o poți face și pe celelalte 3 jocuri. Tomb Raider, jocurile vechi ale copilăriei, în varianta remasterizată, un gameplay mai interesant, se va lansa pe 14 februarie. Cum am mai și zis. Like a Dragon Pirate Yakuza in Hawaii. Băi, nu sunt fan Yakuza, clar, nu-mi place Yakuza, dar cumva jocul ăsta e caterincă rău și cred că o să încerc să-i dau o șansă măcar jocului ăsta și după aceea să testez celelalte jocuri, poate chiar este mai interesant să ies din zona mea de confort cu jocurile prestabilite mie și să încerc și jocuri mai altfel, clar. Așteptăm 21 februarie pentru a testa Like a Dragon Pirate Yakuza in Hawaii. Mamă, ce titlu! Hawaii cu pirați, no, și Yakuza. Toate într-o singură propoziție. Split Fiction este un joc care este dezvoltat, care a făcut It Takes Two. Jocul este co-op only. Trebuie să te bazezi pe prietenul tău, familia, cu cine te joci și să treceți de toate nivelele din joc. It Takes Two a primit și Game of the Year parcă, un joc excepțional, mai ales dacă vrei să te joci cu persoana iubită, cu prietenul tău și cu cine vrei tu și să vă mai și trolați și să faceți tot fel de nebunii, atunci Split Fiction o să apară pe 6 martie 2025. Dați-i șansă, cu siguranță o să vă placă. Dacă cumva vreți un joc like Fallout, jocul ăsta e super interesant. O combinație dintre mai multe combinații, Londra cu Fallout, cu tot felul de nebunii. Jocul ăsta chiar o să-i dau o șansă, chiar m-a captivat din prima. Jocul se numește Atomfall și din ce mi-a fost prezentat îmi place foarte mult. Abia aștept să-l încerc, abia aștept să mă joc. Atomfall se lansează pe 27 martie 2025. Un alt joc care este dezvoltat de creatorul BioShock, și anume Judas, se va lansa și în martie. Nu avem o dată exactă, dar avem un trailer care cică o să lanseze în martie. Nu știu sigur, dar cu siguranță o să încerc să joc jocul. Dune Awakening, un alt joc care trebuia să lanseze ca să apară în prima parte a anului 2025. Este un MMO unde poți să construiești, poți să faci misiuni, tot fel de nebunii în lumea Dune. Ei bine, trecem la cireașa de pe tort. Cu siguranță o să-i face serie la jocul ăsta. O să jucăm și partea 1, dar și partea 2, pentru că The Last of Us partea 2 Remastered o să apară pe PC în 3 aprilie 2025. Abia aștept, o să fie un an interesant. Foarte interesant. The Last of Us partea 2 continuă practic la 4 ani după evenimentul de The Last of Us partea 1. Ellie deja este matură, se descurcă singură, trece prin tot felul de aventuri nu foarte fericite, clar nu foarte fericite, plus un eveniment pe care nu vreau să-l stric. Ori o să vă uitați la serial, că o să apare și serialul anul ăsta, ori, nu știu, faceți ce vreți. Așa că Last of Us partea 2, 3 aprilie 2025. Și, slavă Domnului, nu mai e făcut de... dați-mi voie să verific. Slavă Domnului, nu mai este făcut de Iron Galaxy și de Nixxes Software. E, așa, da, ăsta va fi bine optimizat. Da, și poate pentru că orice joc portat de Nixxes, big win. Bravo. A luat în sfârșit Naughty Dog o decizie foarte bună, sau publisher.
cineva de acolo a gândit-o bine. Trecem la o altă exclusivitate de Microsoft de data aceasta, și anume South of Midnight. Băi, gameplay-ul e șmecher rău, dar cinematicile alea în frame strică toată experiența de joc. Să sperăm că nu o să fie așa, să sperăm că o să fie un mod de 60 FPS sau 30, dar măcar să, nu știu, nu popoze. Clar, nu popoze. O să apare în aprilie 2025. Încă nu avem o dată exactă. Trecem la jocuri care o să apară și în 2025, dacă nu la anul. Și începem cu Stellar Blade, o să ajungă pe PC cândva anul acesta. S-a dat ceva leak-uri anul trecut și că o să apară jocul ăla cu gagica și cu fundul bomba și cu supraexpuse cândva undeva în 2025. Stellar Blade este un joc semi-Souls-like game, but drăguțel. E drăguțel. Mi-a plăcut din gameplay ce am văzut, e interesant. Dying Light The Beast, o continuare a primului joc somehow. De fapt, da, că Growing Crane timp de 13 ani a fost în test. Dying Light The Beast se lansează în vara anului acesta, pe undeva prin iulie 2025. Abia aștept. Mafia The War Country, ăsta a fost confirmat pentru 2025, nu se știe când, dar în 2025 o să apare. O dată înapoi în timp în seria Mafia, nu continuă povestea, ci practic va fi alte personaje, unul Enzo, unde să implică în mafie și tot felul de nebunii. Damn, nici am văzut, clar, o să-l joc, clar. Jocul ăsta merită toată atenția, cu siguranță în o consolă când o să apară. Nu stau să aștept varianta pe PC. Mi-am dat seama că Rockstar amână cel mai mult trailerele pe console. Nu mai vreau să mă gândesc la PC, că o să vină peste 3, 4, 5 ani. Nu mă glumesc că o să apară undeva la anul, peste 2 ani. GTA 6, boys. GTA 6 se lansează anul acesta, nu știm când, dar probabil prin octombrie o să fie marea lansare. Un joc excepțional, un joc care toată lumea a picat în capcana 27 decembrie, că va fi trailer 27 decembrie. Rockstar și-a dat seama de treaba asta și trola efectiv lumea ca să anunțe pe 27 decembrie să profite de reducerile jocului Rockstar. A dat-o bine, a dat-o excepțional. Asta a fost topul, domnilor și domnilor, pe videoclip din 2025. Am promis că o să fac content din ce în ce mai des pe acest canal, așa că dacă vrei să vezi alte topuri interesante, undeva pe aici o să apară un videoclip. Dai click pe el, uite așa, îți arăt eu și ne vedem acolo.